Deci am revenit cu acest templu. Păi da, o să luăm pe aici. Nii. Mai trebuie să două vedeți? Spulă. Și exact despre acest item vorbeam. Și de aici am parcurs, dar eu nu fac. Și bam, imediat când ajungeți pe aici. Da, dacă o luați, pe aici întâlniți un ăsta. Dar nu e normal, mă. Și ajungeți aici, dacă vreți să săriți. În multe cluburi au ajuns și pompieri și jandarmi în control, au făcut verificări. Până iară faceți foarte. Și aici este sala cu numai dăști, care concluzia asta moare. Alte câteva echipaje de la ISU și poliție nu s-au trezit azi noapte din zona clubului au distrus în plăcări. Autoritățile au luat decizia În sala asta sunt chest. Exemplu aici. Nu? Da. Cred că mi-am amintit și eu că sunt itemele astea. Obul de Diamond Protection 4. Dacă ne-am pus. Ca să luăm sus de tot. Păi, ca să vedem. Ce-am devenit iar cu... Încă o sală. Aici este un reîntrecesc. Cu nimic îl luați și voi. Și asta cu protection. Ludovica, fetița de 6 ani a Adrianei și fratele ei, cel mai mare, sunt dintre cei 4 copii salvați până acum din hotelul înghițit de zăpadă după avalanșa de miercuri. Românca și copiii sunt acum în Scara, unde sunt îngrijiți supraviețuitorii. Dintre aceștia, un pacient cu fracturi la braț a suferit o intervenție chirurgicală. Le condizioni del paziente operato questa mattina sono discrete ed è sottoposto a monitoraggio continuo per la valutazione dei parametri vitali. Gli altri stanno tutti quanti molto bene. Da lunedì, detto che per il paziente operato verranno valutate le probabili dimissioni. Între timp, supraviețuitorii au fost vizitați de Quintino Marcela, patronul unui restaurant, primul care a dat alarma după ce hotelul Rigopiano a fost înghițit de avalanșă. El primise un telefon de la bucătarul său, Giampiero Parete, care este chiar soțul Adrianei. Acesta nu era conversațiile de zăpadă. Ieșise până la mașină să caute niște pastile. Apparentemente, visivamente, è stato inferiore, dentro sicuramente avranno delle grosse amarezze, nel senso, amarezze intese nel senso delle sofferenze che hanno avuto, non stavano al buio, quindi in una stanza al buio, senza mangiare, senza bere. După cum au explicat salvatorii, oamenii și-au găsit un culcuș sub o bucată a acoperișului dărâmat, iar zăpada adunată în jur a dat naștere unui soi de iglu care i-a protejat. În al doilea rând au reușit să aprindă un foc din câteva râsturi și să se încălzească. Fumul le-a indicat pompierilor locul unde se aflau. În plus, și cu armura asta este fatal de acesta. Să văd. A, nu, E, mă, poate E, Z. A, mă, E, mă, E, 0. Și, știam eu că este calm. Și am trecut exact unde era. Și știm pentru că l-am luat pe apa aceasta. Vacanța de 24 ianuarie ia un știu că a fost. de la munte, mulți au venit hotărâți să stea până miercuri, și ziua de luni a fost declarată liberă. Așa că stațiunile sunt bine ochi, iar vremea a ținut cu distracția. Chiar dacă nu a fost soare, vântul s-a oprit și le-a dat oaspeților un Nu, ne-am mai uitat. Să se bucură de verdeluși, de pârtii, de gulaș și vinfie.
de pe pârtie a început chiar de dimineață. Mă dau și bine, mă dau și foarte repede. Încerc să-i mai feresc pe cei mici și pe cei cu placa, ca să mă lovească și pe mine. Schimbă pe pârtie. Și cum te dă? Foarte bine, pârtie bună, nu e foarte, foarte frig. Pe pârtia Clăbucet din Predeal au fost organizate concursuri pentru turiști. Cei care au participat au putut câștiga bilete la festivalul Untold și o excursie în Italia. Cum e să fii câștigător? E foarte bine. E foarte bine. Care a fost tehnica voastră? Te lași pe spate. Cine a vrut neapărat să impresioneze, a reușit să atragă atenția tuturor. A fost plăcar și acum m-am apucat de schi de pe Antișor. Și mai bine pe placă sau pe schi? Eu acum învăț pe schiuri, eu nu știu ce să zic. Și pe Derdeluș a fost zarvă mare. Turiștii au închiriat Sania cu 20 de lei pentru toată ziua. Se dai și sting? Da, nu. Ce? Pentru că mi-e frică nu am. La cam obosit să facă? E iertare, aminte. Mi-am dat cu Sania? Tot comod stă și această domnișoară, care a găsit locul perfect pentru noutățile mondene. Așa l-am găsit, e ok. Un pahar de vin, e ok. Pârtile sunt toate pregătite, sunt deschise, instalațiile de zăpadă artificială au funcționat și azi Gata. Super! Nu mai trebuie să facem. Foarte bine. După atâta zăpadă, ți se face foame. Așa că petrecerea a continuat la pensiunile de la baza pârtiei. Au un gulaș făcut la ceamân. Și care este secretul să iasă mâncarea asta bună? În primul rând, trebuie să spui foarte multă dragoste. Cu ce ești servit aici? Ce te-ai luat? Gulaș cald, care sper să mă încălzească. Și cu ce te mai încălzești? O sticlă de agăr cu prietenul meu. Marți 24 ianuarie, când se împlinesc 158 de ani de la unirea Ce am să spun la Bedrock? Îi așteaptă pe vizitatori cu surprize. Muzeul Național Cotroceni a pregătit pentru iubitorii de istorie un tur al apartamentului lui Alexandru Ioan Cuza. Publicul va putea de aici obiecte personale care au Da, în Minecraft ajung de eu spun la Bedrock și aici din sus. Moldova, Palatul Culturii, Muzeul Unirii și Muzeul Memorial Mihai Pogălniceanu din Iași, dar și la Palatul Alexandru Ioan Cuza de la Rugianța, intrarea va fi liberă în 24 ani. Farmecul caselor tradiționale de la noi continuă să... Ia să bei și tu din ceaiul ăsta. Bine. Adevărul este bun. Multe stau să cadă. Un proprietar își permite să le renoveze, oamenii îndrăgostiți de arhitectură se implică și reușesc să se drept să le aducă la viață. Așa arăta această casă veche de aproape un secol din satul Maramureșan Mara, când Laura, o arhitectă din Baia Mare, a zărit-o pentru prima oară. Nu eram neapărat în căutarea unei case pe care să o salvăm. Era o mică de vară, o seară de vară, cu o lumină foarte plăcută, nu știu, plutea ceva în atmosferă și casa era foarte atractivă. O frumusețe știrită însă de trecerea vremii. Proprietarul, un localnic de 84 de ani, nu a reușit să facă reparații. Cu acoperișul distrus și media roasă, casa nu ar fi rezistat viscolului din această iarnă. Să încarc videoclipurile!